Printre noi există oameni ale căror povești sunt demne să fie auzite. Pe marele arene internaționale, ei au demonstrat putere. Să fii în top 8 este o performanță extraordinară. Curaj. Când ies pe saltea, n-am frică. Și determinare. Deși le cunoaștem rezultatele din știri, goes to Ion Basok of Moldova. Drumul spre succes rămâne departe de ochii lumii. Timp de 6 luni, noi am fost alături de sportivii olimpici din Moldova. Am fost martori la momentele lor de triumf. Putem să avem așa sportivi peste un an, peste 2, peste 3 sau poate deloc. Dar și la clipele când durerea i-a pus la încercare. Din 5 iulie, la Jurnal TV, veți cunoaște istoria a 5 eroi care în această vară vor pleca la Jocurile Olimpice de la Paris.